Tot locul e greu pentru femei. Așa socot eu, dar nu știu. Mă gândesc că Moldova, femeile, poate și mai greu, dar depinde și cum socot ele. Eu socot că... Eu m-am deprins aici și socot că nu. Când eram copii mici, țin minte că mamica așa îmi spunea: te-ai căsătorit, rău, bun, așa trebuie să depășești. Lumea să nu știe că n-ai să trăiești azi cu unul, mâini cu altul și ai să faci numărări. Ca și măliguță, gata? Mărgem vaca sau și Dar la voi cum e cu dragostea? Ei, la noi dragostea e super. Numai nu te râde. Nu mă râd, gata. Nu te râde. Sunt vinovat. Ia ca așa. Poți spune că vă mai iubiți după câți ani voi sunteți? 20. Eu la cameră nu. Mă rușinez. Dar fără cameră? De fără cameră, tot. Dar despre dragoste la cameră poți vorbi? Chimbole. Natasha, că auzi și mă întreabă. Nu Ei, ne hai. pușim, nu. Noi suntem foarte rușinoși la așa ceva. Ghena pune ochelari pe ochi și dai bătaie. Da, asta e rușine să vorbești despre dragoste. Dar cum? Dar de ce? Hai. Viorica, ia că uite, filmează că am un prieten aici la mine. Ne vine și ne pune la buțele pe caldare și aici chiar cu gurița în țâță. Dar nu se făstișește și el, cred că. Ia că Roza e bucuria mea. E pe mine mă înțeles și eu pe dânsa. Și de trădat nu mă trădează. Femeia mai repede poate să mă trădează ca ea. Și Roza? Da. Da. De dragoste se începe de la vacă și pământ. Și... Te-ai culcat cu probleme, te-ai sculat cu probleme. Care dragoste? Te gândești și să faci mâini de foc, de una, de alta. De sfădit des ne sfădim. Dar de dragoste nu-i timp. Așa să gândești că e încă e tânăr și viața tătă e înainte. Dar au trecut de 40 de ani, viața de merge înapoi, dar de nu-ți dă seama la asta. Și tot bu. Păi nu-s tânăr, dar eu mă râdam înspre pensie, înspre țintirim. Nu mă duc în sus. Câteodată că bărbații mai fac și pauză, dar femeia nici într-o zi n-are pauză. Nu că într-o zi, dar în ziua aceea 5 minute sau să odihnească, nu există, rar. Când m-am căsătorit, eu nu știam cosă. A venit timpul că trebuie ca la animale de cosă. Am încercat, am luat coasa și m-am dus la cosă și mi s-a primit. Pe urmă, hai că crenguțele le tăiem noi, nu? Dar desticături să deschiși, cam nu prea femeile destică. Să chiar mă duc să încerc. Am început, am încercat, ni s-a primit. Dar nu e bine să încerci. Că bărbatul, dacă vede că încerci, a încercat și îți primești, cam des trebuie să lucrezi la așa lucruri. Давай, где что
la lucru. Să ajunge atâta fumat. Eu am tăiat până acum. Dar tu nu ajuți la tăiat lemne. Poți eu de acum. Eu la gros. Dar tu poți tăia lemne. Pot. Ia vezi arat cum. Eu sunt la cameră. Ai las camera să stă singură acolo. Hai vină, nu trâșna. Apuși și dai gazul. Și deodată? Dar cum? Așa, hai de aici. Să încercăm. Sus. Ah, O, n-a ieșit? începutul e bun. Încă o dată? Ah, dar e așa de grea. Dar cum îți pare? Așa să mănânc pâine la asta. Gata? Ia că ia. Ah, dar munca asta că tare grea. Ei, noi dăm suntem de prinsă. Cam Asta așa. vin și arată cum trebuie. Haide. Ia îndă să vedem noi. Hai că e mai bine la cameră, mă Oi, simt. nu, hai. Eu mă uit din partea aceea. Fiecare de ce a învățat. Oh, Wow, din prima. Ia că și femeile de la sat lucrează. Nu ca cele de la oraș. Alintături. Umblă ele pe la fitness-uri, pe la baruri. Nu e scurt, se întâmplă că în fiecare familie cred că și chiar și prezidență și astea și tot nu-i bine. Și așa și la noi. Dar de cât timp dumneavoastră sunteți împreună? De câți ani? 11 ani. O iubiți pe soția dumneavoastră? Încă o mai iubiți? Noapte nu. Noapte și dimineața. Cel mai tare dimineața. Dar ce înseamnă dragoste? Ai, că bută nu știi. Mă bătrâi cu mine. Poate pentru dumneavoastră înseamnă altceva, pentru mine altceva. Ai, eu mă Cum știu. trebuie să fie dragostea? Asta cum posibil. Un sac bun și un pace în familie. Nu. Asta la urmă. Noi întâi țară și întâi dimineața. Asta la noi iubim moi. Asta mai de mult asta era, că spunea că ar fi femeie la conducere, dar asta de mult a spus. Și ea că Dumnezeu ne-a dat. Ei doresc mai sănătate, pace și sănătoase. Și îi mulțumesc frumos că face o leacă de păreatcă în Moldova. Și îi doresc să fac păreatcă și păreatcă așa cum trebuie. Știți cum au spus în bătrânețe, tatăl meu, mi-o să ierte, mânia mea mi-o să ierte, nici partea femeiască, e trebuie să adumă cât, știți unde? Știți unde? Nu? La Cuvni. În bucătărie. Dar el în conduce n-are. Acolo e,
Dar de ce credeți așa? Așa, poți fi bun. Eh? De ce credeți așa? Așa. Credeți că o femeie nu poate, nu are aceleași capacități ca un bărbat? Proposta lui Figură Francesc, una. Inde de la Gandhi. Dacă și eu condus cum scade. Dar e seamă. Trebuie să ai multă răbdare și putere. Femeia de la sat îi înlocuiește bărbați, că la noi nu prea sunt bărbați. S-a dus, stăți, Careș, încotro au apucat-o drumurile, pribegii aici de lucru nu-i, bani nu-s și noi ca femeile facem lucru și pentru bărbat. Toată viața singură. Ajutori din care parte am avut? Nici dintr-o parte. Care ajutori am avut? Așa. Mai vineau ospeții, mai... Da... Cu lucru, mai singură. Toți vin și pleacă, dar lucru n-are. E, mă rog, vin ca oaspeți. Până nu mai pune eu oaspeți la lucru să-mi deschiși lemne, să-mi cosească în grădină, să-mi prășească grădinile. Nu. Asta e. Asta nu e pentru parte orășănească, asta e pentru femeile de la sat. Deci femeile de la oraș nu pot face asta? E ca nu prea. Dar de ce? Obosesc tare repede. Să le scoli dimineața la ora 5 și să mulgă vaca, să ducă vaca la deal, să dai mâncare la porci, la răți, la găini, la curcani, mai niște iepurași, 4-5 câini împrejur mai sunt. N-ar face în 5 minute. Deci trebuie repede, că fiecare vrea să mănânce la vremea lui. Noi ăștia de la sat ne acomodăm. Numai la oraș nu ne acomodăm, Gine. Nu știu cum alții, poate și, mă rog, dar eu nu. Eu să văd un copac cum crește, o floare să o mai mângâi dimineața să mă uit. Ei, verdeața îmi place. Că m-am măritat pe bărbatul meu, n-avea mamă. Avea un tată bătrân de la război, rănit, vai de capul lui. Făcea și el niște mâncare cum da Dumnezeu. Eu mâncare încă nu știam a face, făcea mama. Ei, făceam și eu și puteam și era bun. Dacă nu aveam soacră, n-avea și nimeni comanda. Eu am mai comand câte o leacă. Poate lui nora mea și nu-i place, dar eu comand. Ei, și nici pâine nu știam a coașe de înainte, nu se vinde pâine, se coșea. Am frământat eu o covată de pâine, nu știu, am pus o jumătate de sac de făină, mă ating. Și am făcut un cuptor de pâine, l-am pus în forme. Când scot, ei, da, nu mă uit încă în cuptor, da, să uit socrul meu. Ia vină și vede ce ai făcut așa. Da, eu m-am spăriat, m-am gândit, Doamne, ori ce am făcut. Parcă am pus tot, parcă așa și trebuie. Când mă uit, cuptorul e plin. Na, cum să scot eu pâine așa? Dar el de bucurie că eu așa pâine frumoasă am copt, dar nu știe și să-mi zic și m-a spăriat că ceva rău am făcut. Ei, și cumva am scos eu pâine și ele. Dar vedeam pe urmă coșeam, știam cât și cum. Dar deodată dacă n-am știut, așa. Dar mudă, fac. Nora mea de mamă eu, da, zic, las, cât pot fac eu, îi faci tu când noi și eu. Dar dacă mai sunt eu și pot, fă tu că ai tu și faci fără pâine și fără mâncare, le fac și... Ei, ca în casă, nu știi, dacă suntem la un loc. Când ați și deoparte, ați mai lăsat, da, așa. Suntem la un loc, apucătăm să facem. Și eu, și el. Vă împăcați? Da, și avem de împărțit. Nu ne împăcăm. Dacă trăim într-o casă și trebuie să ne mâncăm ca câini, ne împăcăm tare, Gine. Edeam fără părinți, părinții au murit și dacă nu mă împăca cu dânsa, eu cine ar să împași? Nu s-a împăcat e cu mine cu cine. Așa. Așa, câteodată mai scapă și pe la noi câte ceva, dar așa ca în orice familie.
Nu avem și împărți. Nu plec chiar tare eu. Am pretenții la dânsa că nici fiorul meu nu chiar e de biserică. Și așa că, dacă încă și eu îi mi sări cu gura, cred că n-a dus-o gine. Așa. Iarna când avem de lucru, mă cobor în bunker, numai o cană de gel, cu băieță. Dar acolo ai ceva sau nu? Dar cum? Mă coleagă că e cam la fundă, mă. Cam să mântuie. Scar n-am aici, dar special nu-i fac scara asta. Ca pe vine muș Natasha și îi fură genul. Ia ca acum. Lucrăm tot ziua, lucrăm, seara ne odihnim. Sănătate numai dacă der și tot să fie bine. Și dragoste. Păi și asta, dar cum? Când ne mai sfădim, când ne împăcăm. Așa e, fără asta nu-i. E bine cât e sănătate. Nu-i sănătatea, dar nu știu cine să facă toate pământurile astea. Copiii cu niște gânduri de aduși, dar un trai mai altfel. Le-am grămădit casă, pământuri, pentru dânsă și au rămas pe mine. Și dacă nu mai beau un pahar de gin, apoi cât poți să ții? Hai, e ca pâinic proaspătă. Dar plășintele nu sunt. Plășintele am ușa să vie. Ele sunt pe drum. Plășintele astea. Și vierea. Ia ca și bunica vine? Noi de așteptăm. Dacă vine, fășesc, ca și eu am venit, da, fășeți-mi Dar vierea-ți bei? Hai, poftim Cum pune dacă aici. bie lumea, dar eu și. Am dus și aduc ană. Scriu îi vede și. Hai, pune. Pânica asta e. E ca așa. Dar și bere să bie cu țigară? Da, păi, să recomand doctorul așa. Doctorul. Hai, poftim la masă. Care cu tica deasă, dar care cu tica rară să iasă afară. Da. Hai, luați băieți, hai, sunt sănătoși. Să ne mai întâlnim la masă, că cred că ziule cam blasă și ea, numai o leacă la masă, ne grămădim și noi odată în zi. Și așa e, nu toată vremea. Așa nu-i toată vremea, da. Poftă bună. Hai. Crești mare. Dar totuși, de ce credeți că femeile și bărbații nu pot să ajungă la un, nu știu, la o înțelegere, să înțeleagă mai bine, să trăiască viața mai frumos? Uite, ea ca atare ascultă, auzi bun au, numai nu vrea să facă. Dar femeia vede că trebuie de făcut și n-are cine, pune capul în jos ca calul să lămă. Au prea mare libertate femeile, mă. Da, Și nu-ți convine urșida. Peste măsură. Ia uite-te. Mare libertate. Ia uite-te. dar și libertate. Înghinești voie să stai lemne și, Da. și libertate. Și Și mă duc, dus omul așa, așa. Da. Nu. Dar și nu omul, măi, ia la dânsă. Apea că vezi omul nimeni, Ia uite-te. dar fără om nu se face nimic. Toți spun că într-o familie depinde totul de femeie, dar eu cred că nu e adevărat. Eu cred că trebuie să fie amândoi spui de eforturile ca să fie în familie, o familie unită.